Suntem în vizită la Lavinia Stan, care nu mai are nevoie de nicio prezentare. Dragă Lavinia, ești mamă de 6 copii, coach și autorul bestsellerului Organizatorii de vieți. În primul rând, să ne lămurim cu toții. Ce înseamnă să fii coach? Chiar îți mulțumesc și pentru interviu, dar și pentru această întrebare, pentru că astăzi îi declaram soțului meu că voi începe să vorbesc mult mai mult despre meseria asta a noastră și el are aceeași meserie ca și mine, care este blamată în societate din cauza că nu este cunoscută. Mi-am dat seama că în toți anii ăștia în care eu vorbesc am ridicat mai mult mingea la fileu psihologilor din atitudinea asta a mea smerită, le spun oamenilor cât de valoroasă e psihologia. Și acum cred că pur și simplu m-a luminat Dumnezeu, dar de ce nu vorbești tu și despre meseria ta? De ce nu explici tu oamenilor ce face meseria ta? Este o meserie suport, vine în sprijinul oamenilor și este extrem de valoroasă. Doar că este, cum ai spus tu înainte să intrăm în această înregistrare, este nivelul de după partea de vindecare, de după partea de terapie. După ce ai fost la psiholog, dacă ai avut probleme care trebuiau rezolvate sau vindecate, după aceea vine coaching-ul, pentru că se adresează din momentul prezent către viitor. From now on, ce facem de acum încolo. Adică e ca și cum construiești o casă, ai temelia pusă, adică ai fost la psiholog, ești cu toate țiglele pe acoperiș, da? Și începi să construiești. Începi să construiești. Da? Și asta faci tu. Deci asta tu ești fac eu. un asistent în construcție, Da. Ești pe lângă sau faci tu construcția? Nu pot să muncesc eu în locul omului. Foarte dar interesant. pot să fiu oglinda în care el vede ce funcționează și ce nu funcționează, pentru că eu sunt acolo să captez toate programele mentale care sunt, pe care le văd că se opun planului lui și eu îi spun, uite-te ce aud în clipa asta, uite-te ce văd în clipa asta. Bruiajele. Bruiajele, sabotorii, vocile de sabotaj se aud imediat, instantaneu. Poți să dai un exemplu? Dă-mi un exemplu ca să înțelegem mai bine. Ce înseamnă o voce? Dă-mi un exemplu de sabotor pe care îl are cineva. Poți să dai un exemplu real sau imaginar? Un sabotor pe care îl întâlnesc foarte des și ca să poți să lucrezi cu el în sensul că dacă este o voce care se aude în mintea ta în cap, pur și simplu ești învățat așa cu ea, e ca și aerul pe care îl respiri. Noi când inhalăm, noi nu stăm să procesăm cât oxigen, cât dioxid de carbon, ce azoturi sunt în aerul ăsta. Noi inhalăm și gata. Așa este și cu sabotorii ăștia. Îi avem în cap și la revedere, funcționăm cu ei. Ei, ca să ajungi să scoți un sabotor din mintea omului, ce facem? Îi dăm formă. Îi spun, fii atentă, dacă omul ăsta care îți spune ție în fiecare zi, bă, nu e bine ce faci, nu e bine, nu e de ajuns, nu e suficient, ai făcut tu 7000 de feluri de mâncare astăzi pentru copiii tăi, dar n-au mâncat la 4 fix, n-au fost toți la masă. Aha, interesant, da. N-au fost toți la masă, zic, bine măi, și dacă vii cu argumente către mama asta, de exemplu, că e cel mai recent exemplu, bine, da, ai gătit, i-ai dus la școală, ai făcut atâtea lucruri, este o zi din săptămână, ok, dacă nu reușeai să-i pui în weekend la masă pe toți, dar în cursul săptămânii e quasi imposibil, pentru că au programe diferite. Argumentația nu ajută, pentru că argumente are și ea. Da. Cu toate astea nu simte să nu fie vinovată, pentru că ăla e sabotorul care e înăuntru și spune, nu ai reușit. La ora 4 trebuia să mănânce toți copiii. Cine spune asta? Că trebuie să mănânce toți la ora 4? Deci, astea sunt vocile de sabotaj. Ne autodistrugem, ne autodistrugem. Și atunci vocea asta, îi spui, fii atentă. Dacă ar fi cineva să-ți șoptească chestiile astea, ia descrie-mi persoana asta. Vreau să o văd și eu ca să avem aceeași reprezentare. Cum arată? Măi, și am auzit de foarte multe ori, deci practic de 11 ani meseria asta. Este ca Baba Cloanța. Deci aud chestia asta. Are basma pe cap, are furuncul pe nas, are nasul căreat. Zic, măi, asta este reprezentarea aia de copii când ne spuneau povești cu Baba Cloanța și noi tremuram sub pătură, știi? Deci, în sufletul nostru este o Baba Cloanța este care nu ne lasă să ne bucurăm. Este o voce de hipercriticism. Deci nu ne bucurăm. Din ce vine? Din educația noastră, educația pe care am primit-o de la părinți, dintr-o traumă,
Se construiește, este o voce care se construiește, se încuibează, cum zice la noi biserica, se încuibează în capul nostru și crește încet, încet și crescând încet, încet, noi nu ajungem să ne dăm seama cât este de teroristă vocea asta, cât este dăunătoare vocea asta și ce am spus eu unei doamne care, măi, nu vrei să știi ce companie conduce și ce femeie de acțiune este și cu toate astea un program de dezvoltare personală l-a încheiat atât de sumbru, spunând sunt o mamă rea, sunt o prietenă rea, sunt o femeie egoistă, wow! Și am spus oprește-te, asta nu ești tu, asta este o voce de sabotaj, am strâns de gât sute în viața mea, este o voce care se opune vieții. Zic, asta vreau să înțelegi. Da. Este o voce care se opune vieții, adică sabotorii ăștia nu numai că nu ne lasă să fim fericiți, de la un punct încolo ne erodează energia vitală. Exact. Pentru că trăiești cu o chestie din asta în tine, care la un moment dat devine mult mai grav decât... Ca și cum ai conduce cu frâna de mașină trasă. Exact. Adică chiar depui mult efort, dar efort. nu înaintezi. Dar îți mănâncă din energia vieții și te poți îmbolnăvi. Deci ca un pentru coach, că se opune. tu vezi, tu în primul rând le sesizezi. Ai un radar în care tu și lucrezi cu ele. Poți să spui, asta te împiedică, ai o frână de mână trasă aici. Acolo ai o piedică. Gestionăm sabotori, cum ți-am spus, pe babele cloanțe astea, ne suim pe ele, nu le lăsăm așa, le strângem de gât. Pentru că nu merge altfel, până creierul nu înțelege cât de toxice sunt și cât de periculoase sunt. Eu acum citesc o carte, doar așa ca să-mi reconfirme lucrurile astea pe care eu le întâlnesc în sesiuni. Este un profesor din Michigan care a studiat pe niște bani foarte mulți. Ei fac, americanii ăștia când fac studii psihologice le fac, adică nu... Serioase. Serioase, se întind pe ani de zile, au mii de subiecți, pe self-talking, adică pe exact vocile astea interioare cu care ne vorbim noi. Și dă exemple foarte concrete de oameni mari cu cariere impresionante, sportivi, care dintr-o dată clachează, sau chirurgi mari, sau scriitori mari, care dintr-o dată nu mai pot scrie. Și el spune că secretul stă în această voce cicălitoare, îi spune el, sau de autosabotare, sau de critică. Este o voce care se aude în capul nostru și care, de asta spun că sunt periculoase și că ne iau energia vitală. Îți pot distruge cariera. De unde vin? Mă gândesc să fac o paralelă cu viața duhovnicească, în care știm toți ce înseamnă lupta cu gândurile. Da? Draga mea, gândurile eu am avut... au o sursă, adică vin de la diavol. Noi știm asta în viața duhovnicească. În psihologie, de unde vin? De unde vin sabotorii? Ei spun că exact cum spui și tu, poate să fie un șoc traumatic, poate să fie o experiență care a încuibat o convingere din asta în mintea noastră, că orice ai face n-are cum să fie totul bine, știi? Și să ai pe o sursă concretă. Dar apropo de ce spui tu, crede-mă că uneori e înfricoșitor și pentru mine când spun, ok, vocea aia, dacă ar fi cineva vreau să o vezi, ca să avem amândoi aceeași reprezentare, să știm pe cine trebuie să punem pe fugă, cum arată. Sunt multe persoane care mi-au spus arată ca un drac. Și m-a speriat să zic, ok, fă ceva, că el trimite de aici. Să plece de aici, ok? Adică, pentru că sunt unele lucruri care, îți distrug fericirea, după ce îți distrug fericirea, îți distrug liniștea, după ce îți distrug liniștea, îți distrug sănătatea și uite-te cum te duci în jos dintr-o vorbire cu sine, că asta este. Și e un stres permanent, că nu ești suficient de bun, cum ar fi. Dar standardul ți-l pui singur, adică nu vine cineva să spună că n-ai făcut bine. Că tot ce faci n-ai făcut bine, da. Eu cred că toți avem chestia asta. Eu, de exemplu, o am. Da. Ai nevoie de mine atunci. Asta face coaching-ul, dar nu numai asta, are instrumente rapide. Eu totuși practicând atât de mult meseria asta am descoperit și căi de vindecare. Eu cred că mi l-a inspirat Dumnezeu pentru că au venit în niște momente fabuloase. Am lucrat la un moment dat cu o profesoară de informatică din afara țării, o româncă, făcuse terapie foarte mulți ani și terapie solidă pe traumele din copilărie și cu toate astea mi-a spus încă simt că e ceva acolo. Și vorbind cu ea, ea a scos metafora asta, îmi simt corpul ca un butoi. Și în clipa în care a zis să-mi simt corpul ca un butoi, măi, Dumnezeu m-a luminat să spun orice butoi are un cep. Și am spus, fii atentă, jos la butoiul ăla e un cep, cu mine, tragi de cepul ăla și hai, lasă să curgă.
Ce-o fi Extraordinar. acolo? Supărare, Extraordinar. tristețe. Vreau să spun că a zis că a curs din ea, adică de câte ori se așeza în pat și încerca să închidă ochii, vizualiza instantaneu cum pe cepul ăla se scurge din ea, permanent ceva, nici nu îndrăznesc să Ceva spun negativ. ce, foarte negativ. Chestii negative. Cert este că în mod natural și fără să facă nicio schimbare de dietă a slăbit 15 kg. Eu când am văzut-o după luni de zile n-am recunoscut-o și mi-am dat seama câtă acumulare toxică este în noi, care este de ordin emoțional și nimic altceva. Da, coaching-ul are și instrumente de genul ăsta, dar focusul principal al coaching-ului este să-ți elibereze mintea de sub teroarea și de sub influența sabotorilor, să-ți limpezească un pic calea ca să poți să vezi ce ai în față, către ce te îndrepți și ce intenții ai, ca să ai o chestie intențională, nu de întâmplare, adică să se facă viața ta. Să setezi niște... Da, obiective și niște vise. Uite,